v-am regăsit la un nou episod pe canalul acesta. Și acum ne jucăm Clash Royale. Da, împreună cu Mădălin. Bună. Aici încercăm. Hai. Bag eu, lasă că nu, bagă tu. Dă-i mă tu. Stai. Că am uitat. Hai să jucăm. Jucăm contra Răzvan. Da, mă bate, sigur. Poate, Avem 4% că mi l-am pus acum, l-am căcat. Mamă, ce acolo? Vedeți că el e mai bun decât mine? Are... Da, eu level 6, tu level 5. Nu, 4, că trebuie să-l trec. 4, mă, nu înțelegi că trebuie să-l trec. Jet acasă. Jet căpărei. Îl punem. Nu! Nu-l pune. Oricum... Stai că mă rog, nu te vezi să am luat eu. Ce? Eu care scadriu ăla. Nu arăt, dar dacă pui scadriu... N-am. Nu am. Nu l-ai net. Ba da, l-am. Nu-i vezi. Dar nu l-am avut. Mi s-a pus, nu de mult. Bă, nu pune săgețile mele. Bine că m-ai distrus tu, nu, ce îmi pare... Bine, bă. Îmi pare rău că m-ai distrus tu rău. Bă, și mie îmi pare rău că o să pierd. Mami! Bă, am crezut că ai 2 Baby Dragon. Dacă pun și o Baby Dragon. Am eu de 4. Și am eu. Aici, dar normal ar fi de 2. Mie să arena 4, deci... Bă, stai, bă, nu-i voie, fete. Dar nu-i voie, mă, dacă te învăț eu că nu-i voie, nu-i voie. Nu-i voie să treci de Valkyrie. Ai noroc cu Valkyrie tău, că nu l-am în deck. Să bagi în deck. Dar trebuie să-mi caut un deck. Da, trebuie să cauți în deck, că nu e. Să-l căutat. Cred că numai 2 ori l-am găsit. Iar ai pus ăsta. Da. Am încercat mai multe deck-uri și... Nu. Bum. Nu. Bine că distrug. Și nu prea am reușit. Nu, tună. Și nu prea am reușit nimic să fac. Cu deck-urile care le-am primit. Bă, nu, stai să pun ăsta. Bă, cu bombă nu știi că nu faci nimic, nu? Ba da, nu vezi ce de merge. La femeia. Să nu pui prințul. Nu, de ce ai pus prințul? Dar fix atunci l-am pus. Nu, mă bat. 3-0. Uite, jur? Ce? Doar să știți ceva HP îți ia prințul cu viteza aia. Ce prost am fost, mă. Mai băgăm un net? Hai. Mă, dacă nu pot să deschid chest-uri, mă. Da, am eu acum am fost, dar nu. Că nu pot. Dacă avea 6.000, mă. Hai, dai tu. Hai că dau eu, că e fain arena mea. Bă, dar dai odată. De cât timp filmezi? Eu după acum. De 3. Bă, te-ți cu ăsta începi, mă. Da, că sare bomba. Ce rău că n-am gigantul ăla tău. Dar știți că partea aia am vrut să atac și eu. De ce? Degeaba am dat ăla. Dar nu te suport să zic. De ce? Nu trebuie... ce bine. Așa am început și data trecută. Așa de rău. Și stăteam bă, cu prizerul. Bă, nu, de ce ai pus ăla? Ce bine-mi pare că am ăsta. Ce bine pare că ți-a luat apă. Ce bine-mi pare că nu mi-am luat. Mai strâns, ce strâns-i. Stai să nu dau prea tare. Auziți și voi ceva?
Bă, să vă abonați la Mădălin. Cum te cheamă pe asta pe YouTube? Mădălin Hanușalin îl cheamă pe YouTube. Să vă abonați. Să vă abonați la el. Dar și voi să vă abonați la Bădani. Nu, tot ăsta pui. Ce benefiază? Care și multă viață. Dar oare că de care nu te le-a dat mama? Bă, piticanile l-au distrus pe ăla, mă. Da. Pentru că ai nu știu despre nu arăți acum. Că mă ăsta să... Acum nu ai carne. Ce bine-mi pare că ți-ai luat țeapă. Nu pare. O să carne. Bă, dar de ce te pui tu gigantul ăla, mă? Da. Bă, nu, n-am văzut. Mamă, te ataci, mă, te ataci. Bomba. Ce trebuie să facem în 10 minute? Ce? Episoadele. De 10 minute. filme de 7, bă. Eu am mai făcut niște de-astea corejante, mai joc în mail corejant. Ăsta e decul meu, tot. De fapt, ăsta e decul și aici am ăștia care e în rezervă. Bă, mă aștept să-mi fac un pic decul. Hai să mai jucăm. No, Hai să mai jucăm. Mai facem după aia. las că fac, gata, hai, dai. Bine, n-are. Ce mă interesă Irena mea? Vrea să joc și singur, bă. Cu alți oameni. Dar după mea tu să jucăm. De ce ai pus prințul? Da, l-am distrus deja. Vezi că atac după... Da, mă încarcă-te, mă. Ai avantaj. Ce? Nu, dai. Prost să-mi dai și ăla. N-am. Vii liniștit. Hai, încarcă-te. Dar ce vrei să-ți fac? Că vreau să nu mă mor. Tu cop despre și tu. Eu vreau să filmăm să dați săgețile. Bă, nu filmați săgețile. Ce bine pare. Ți-l o țeapă. De ce serios am? Ce? Hai, mă, nu distruge. Deci mai distrus turnul, mă. Distruge-ți în partea mea. Nu mă, un hit îi dau. Băi! Mai mult avantaj. De ce? Pentru că eu pot să nu ăla nu am nimic. Dar vezi că la turnul ăsta s-ar scanele. N-ai succes, nu? Bye! Ce? Dacă ți-l... ce bine îmi pare că ai pierdut. Nu îl pierd. Că ne suși turnul. Ba da. O găgada!
La cine? La persoană. Prima oară în viața mea când a câștigat În fața mea. în fața lui. Bă, Noi jucăm așa un... de 10 minute. Eu cred că Și noi închidem filmarea ne revedem data viitoare. Pa, pa! Pa, pa!